Băi, pune mâna pe ea. Da. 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 Băi, dă-i cu ăla, băi. Dați-i cu mir, da? Dați-i cu mir, domnul Nicos. Nu o să crezi. Luați microfonul, domnul Nicos. Da. Se întâmplă tot felul de necazuri aici. Dă-i cu mir. Da. Serios? Vedeți diavolii ce fac? Domnul Nicol, mai de mult avea ciudă pe dumneavoastră. Oprește aia, că dărâmă ăla. Da, să nu... Chemați-mă paza. Paza? Da. Face curat, domnul. Să preface? Vrea să devină vedetă? Nu știu nimic. Nu se știe, lăsați-o. Da, se întâmplă tot felul de... Trebuie să chemăm salvare. Da, totuși aia... Ușor, ușor, să nu se lovească. A sunat la salvare? Da. A sunat la salvare. Chemăm salvarea, da. Of, da. Exact când... Picioacă? Stea domnul Berte. Ia taci, mă, băi, taci, lasă. Ciocă pe lugea, de orice nu ciocă, măi pe lugea. O, măi pe lugea, auzi! Bă, ciocă, ciocă! Aoleu, unde e aia? Băi, termină. Ciocă, ciocă, ciocă! Ești când ești asta, Niboca? Să chemăm salvarea? Păi nu, suntem cu asistent aici. Până atunci, vezi ce face, dați și cu cazul de la ta. Știi că noi părinții de vină? E teatru? Noi părinții de vină și dragi, trebuie să face dragi. Uite, dragi amărâte. Alo, alo, e fiat. Știi cine a amărât? Stai să vă spun. Doamnelor și domnilor, aplauze. Hai. Stai, stai, nu. Nu te râde de acolo și stai așa. Nu. A jucat teatru, asta vă întreabă invitație? Hai, făi, fată, gata. Da. Noi. A speriat, da. Pe a dormit până acum. Ia. Că știe pe criminal, cine e criminal. Hai că ești bine, gata. Te-ai liniștit? Băiatul ăsta e băiat. L-au omorât doi. Să iasă dreptate aici așa. Multă plăcere. Și dracii. Hai aici, Calmați-vă, da. Ia asta. Calmați-vă. Ia asta și te șterge. Cu cazul de aniversare. Hai să găsim pe cioacă. Poate cât de mult să vrea tine. Hai să găsim pe cioacă. Calmați-vă, ia cu viață. Hai să găsim pe cioacă. Vine aici, vine aici. Pe Cioaca! Da, Unde uite, cioaca? e bine că știe și adevărul din cazul Elodia, da? Ia joacă și tu, Nicos, pe. Da. Hai cu mine, hai să-l găsim. Cu tolea! Cu tolea. Ha? Cu tolea. Adică tolele, gazați, duc? Da. Și cioaca. Aici, vină cu mine. Hai, ia. Haideți să ascultăm. Da. Să ascultăm pe domnul Berte. Maria! Da. Hai cu mine. S-a liniștit, hai să calmați. Se întâmplă. Mă întrebau rudele Bete al lui Nicu că Acum eu m-am lămurit, n-ai nimic. dacă noi am... Dacă e o actriță, nu e o actriță, din păcate, mă rog.